La mulțea iubire mergem la Roma în august. Doamne, nu pot să cred. E cel mai frumos cadou pe care l-am primit. Îți mulțumesc, iubitule. Abia aștept să mergem la Coliseu. Trebuie să semnez asta, băieți. Ce? Ce e asta? Contractul că nu te desparți de mine până plecăm la Roma. Poftim? Da, da, ce te uiți așa? Am dat 180 de euro, drum plus cazare. Crezi că îmi permis să pierd oferta asta, să te desparți de mine? Iure, dar cum o să crezi așa ceva? Da, așa ziceți toate. Până cu o săptămână înainte de vacanță, când o băgați pe aia. Nu mă mai regăsești că în relația asta, că trebuie să luăm o pauză, că... Băi, nesimțitule! Păi, dar tu crezi că dragostea mea se calculează prin contracte, că mi-oferi sentimentele prin semnătură? Deci chiar nu pot să fac așa ceva. Ok, atunci mergi la căciula ta de ziua ta, cum ai făcut și până acum cu ai tăi și... Stai! Dă mai repede contract. Gata. Mulțumit? Aproape. Mai avem anexa asta, pe care trebuie să o semnezi că nu te desparți de mine în următoarele 6 luni după vacanță, ca să nu râdă băieții de mine, să zică că-s fraier, că ți-am portat curul prin lume și tu m-ai lăsat. Cum îndrăznești, nemernicule? Mă faci materialistă? Băieții te fac, dacă te desparți de mine după vacanță. Nu, deci până aici, știi ceva? Ia toate contractele astea și bagă-ți-le undeva. Chiar m-am săturat de tine, deci efectiv nu mai pot, pleacă de aici. Asta e, bun. O să mă duc cu mama, oricum. Oricum zicea că stau prea mult timp cu tine, că m-ai învrăjbit împotriva ei, că... Ce ți-e spală? Dă-mi anexa aia, dă-mi ce contract vrei tu, semnezi orice, îți las casa mea prin contract. Numai să nu meargă scorpia aia în locul meu, ai înțeles? Alo, mami? Acceptat! Mergem la Roma! Da, asta înseamnă că merg cu tine în Maldive de Crăciun! Maldive? Da, da, știu, ți-am zis că dacă nu accepta să vină la Roma, o luam pe ea în Maldive. Dar a vrut la Roma, așa că merg eu cu tine la plajă! Lasă contractul, nu vreau la Roma! Vorbesc cu mami, vorbesc cu mami! Da, mami, ne relaxăm, facem plajă, o să fie super tare. Auzi? Când ai timp să trec pe la tine să-mi semnezi un contract?